regulamentul de la școală, și regulile de circulație, și legile noastre civile, și dacă vreți, și legile morale, bisericești, dumnezeiești. Deci orice este regulă, este făcută ca să fie respectată. Un al doilea principiu. Nimeni nu are voie să-și facă singur dreptate. Legea Talionului, copiată din codul Hammurabi și apoi preluată de către Vechiul Testament, dacă vă înșel, spune clar că ochi pentru ochi, dinte pentru dinte, mână pentru mână, picior pentru picior. Ei, s-a terminat cu asta. Astăzi nu mai pot să te răzbuni. Răzbunarea este sancționată. Astăzi însă trebuie să apelezi la un organ al legii, pentru că de asta spuneți oamenii legii să intervină. Dacă nimeni nu ia anunță, ei nici nu vor putea reacționa. Dacă nu s-ar fi făcut plângere la fenomenul de la București, de exemplu, ce s-a întâmplat în piața Victoriei pe 10 august, fie de o parte, fie de alta, nu s-ar fi făcut tam-tam, nu s-ar fi sesizat procurorul. Există niște reguli după care funcționează întreaga societate. A treia regulă este că nimeni nu poate invoca necunoașterea legii. Drept scuză. Ori, în România există, în momentul de față, 9600 de legi aprobate de Parlament, ordonanțe și ordonanțe de urgență aprobate de către guvern. Care se modifică săptămâna. Da. În fiecare an apar 300 de legi noi. Numărul ordonanțelor de urgență este cam 100. Asta înseamnă că avem o stare de urgență la fiecare 3 zile în România. Și numărul ordonanțelor de guvern și a hotărârilor de guvern depășește câteva mii. Deci închipuiți-vă, într-un an de zile apar 300 de legi noi care sunt obligatorii pentru fiecare dintre noi. Când le învățăm? Unde le învățăm? Cine le învățăm? Eu, ca jurist deja, deși este un principiu latin care spune judecătorul cunoaște legea, eu, ca jurist, deja vă spun că nu mai pot să cunosc legea. Sunt extrem de multe acte normative. Și atunci, ce este de făcut? Păi, să ne întoarcem la bun simț, să ne întoarcem la propria conștiință, să ne întoarcem la morală, dar, din păcate, lucrurile astea nu mai funcționează. Și nu mai funcționează pentru că s-a rupt o solidaritate între oameni care existau în vechime. În momentul de față ne-am transformat în niște lucruri unul pentru altul. Și ne facem foarte mult rău. Chiar astăzi la școală, la dumneavoastră, am fost la școala care? La Liviu Ebreanu am fost. Am făcut un joculeț cu copii și am spus, haideți să ne imaginăm o zi fără reguli. Ce ați face într-o zi fără reguli? Adică toată lumea ar fi liniștită, ar merge pe stradă frumos, ar duce la serviciu, la școală, ar face, ar aduce mâncare, stat mâncare, știți? Sau într-o zi fără reguli am face toți ceea ce ne trece pe cap. Copiii n-ar mai merge la școală. Și spun, domnule, n-ar mai merge la școală. Deci, hai să zicem că totuși mergem la școală, măcar să cumpărăm niște iarbă, mai ieftin sau nu știu. Mergem la școală, să o socializăm. Ce am face la școală? Îi așteptăm frumos la ora 8 că reprimăm profesor să vină să ne predea? Au zis, nu, i-am luat la bătaie. Astăzi. Același răspuns îl primesc în toate școlile care mă duc. Am parte de profesor. Eram la o școală foarte bună în Cluj, unde cel mai bun copil de școală, cel mai bun, olimpic, a spus, domnule, după ce am bate pe toți, am dat foc la școală. Și a venit directoarea la mine disperată, domnule, dar vedeți, ăsta e olimpic. Dacă lăsat liber să facă tot ceea ce trece prin cap, logic că va face lucrurile rele, nu lucrurile bune, că nu le trec prin cap mari lucrurile bune. Și atunci mă întorc din nou la scopul legii. Legea este făcută ca să fie respectată. Cât dintre noi pot să suporte lucrul ăsta? Pentru că e un mare act de responsabilitate. Să spui, domnule, vreau să fiu corect. Toți din jurul tău sunt incorrecti. Și tu spui, domnule, vreau să fiu corect. Te așez pe trotuar, te pregătesc, traversez strada pe culoarea verde, nu? A semaforului. Dar este roșu. Și toți din jurul tău pășesc pe trecerea de pietonă, nici o mașină să duc. Tu ce faci? Rămâi sau treci? E o mare dilemă. Deciziile astea le luăm în fiecare clipă. În mod normal ar trebui să treci, nu? Pentru că altfel dacă rămâi, ești ultimul fraier. Și te simți prost. Deci tu, cel care vrei să respecti legea, să fii vertical, așa cum a spus mai înspre, nu? Tu te simți prost. Și atunci faci tu ce fac, ce mă țină. Și te duci cu ele. Se duc ele în prăpastie, te duci și cu ele. Deci așa fac toți. Deci argumentul ăsta, da, dar și ăla